Lumina soarelui. O mamă împreună cu copiii săi, o fetiță și un băiat, se întorceau într-o seară de la o rudă de-a lor, după ce stătuseră acolo toată ziua. Ajunși în curtea casei, au văzut prin fereastră că lumina era aprinsă. Atunci fetița a zis: "Cum se poate una ca asta? Nimeni dintre ai noștri nu a fost acasă. Cine a aprins lumina?" Atunci fratele mai mare a răspuns: "Poate că tata a ajuns acasă." Copiii au intrat în casă și s-au bucurat foarte mult când au văzut că, într-adevăr, tatăl sosise acasă. A doua zi era duminică și au mers cu toții la biserică. Era o zi frumoasă și însorită, iar la întoarcerea spre casă s-a înfiripat o convorbire între copii și părinți. Tatăl le zise: "Dragii mei, ieri seară ați ghicit de îndată că eu am aprins lumina în casă. Acum, cât vedeți pe cer această lumină strălucitoare a soarelui, puteți ghici cine a aprins-o?" Atunci, băiatul a răspuns: "Da, dacă nici măcar o lumânărică nu se poate aprinde singură, a trebui să fie cineva care să dea și soarelui lumină, iar acela nu poate fi decât Sfântul Dumnezeu, Cel care a făcut și cerul și pământul. Soarele când strălucește, lumina sa tuturora o arată, așa este și Dumnezeu, prin bunătatea sa nemăsurată."